Prima lecție de astăzi, instrumente optice, rezolvarea problemei. Prima lecție de rezolvare. În prima problemă este vorba despre un aparat de proiecție care dă o imagine a diapozitivului pe ecran mărită de 20 de ori, să se calculeze distanța de la obiectiv până la imagine, știind că distanța focală a obiectivului este egală cu 20 de centimetri. În datele problemei vom nota. Mărirea lineară beta egală cu 20 și distanța focală P egal cu 20 cm. Ni se cere să determinăm distanța de la obiectiv, de la lentilă, până la imagine. În lecția precedentă cunoaștem că aparatul de proiecție formează imagini mărite și imagini reale. Astfel, formula lentilei care în cadrul general are aspectul plus minus 1 pe F este egal cu 1 pe D plus minus 1 pe distanță imagine lentilă. Reamintesc, minusul se aplică în cazul lentilei divergente, pentru cazul când focarul este virtual și în cazul imaginilor virtuale. În cazul aparatului de proiecție, formula se va scrie sub forma 1 pe F este egal cu 1 pe D plus 1 pe F. În această formulă avem două necunoscute, vom numerota formula numărul 1. Scriind formula pentru mărirea lentilei beta este egal cu PTD, putem exprima distanța obiect lentilă. Expresia 2. Substituind 2 în 1, vom obține 1 pe distanța focală a lentilei, este egal cu 1 pe D. În loc de D vom avea o fracție, F pe beta, plus 1 pe F. Fracția de la numitor o inversăm. Astfel obținem beta supra F plus 1 pe F. Același numitor. Deci în final obținem F, iar la numărător beta plus 1. Deci, formula pentru calculul distanței imagini lentilă va avea următorul aspect. Beta plus 1 din mulțit cu F. Substituim valorile numerice. F este egal cu beta 20 plus 1 și distanța focală 20 de centimetri. Obținem un rezultat de 420 centimetri. Sau putem scrie distanța imagine lentilă egală cu 4,2 metri. Următoarea problemă. Un om are înălțime de 1,8 metri, iar imaginea sa pe filmul fotografic are înălțime de 1,8 cm. Fotografia se realizează de la distanță de 5 metri. Să se calculeze mărirea lineară, distanța focală a obiectivului aparatului de fotografie și convergența acestui. Privind partea dreaptă a ecranului, observăm dumneavoastră cum se formează imagini de pe filmul fotografic, imagini care sunt micșorate, răsturnate, reale, deci aparatul fotografic este un sistem convergent care formează imagini micșorate, răsturnate, reale. În datele probleme vom nota înălțimea obiectului 1,8 metri, înălțimea imaginii 1,8 cm sau 1,8 10 la puterea minus a 2 metri. Este vorba despre obiect, este vorba despre imagine. Distanța obiect lentilă este 5 metri. Mi se cere să determinăm mărirea lentilei, distanța focală și convergența. Din formula pentru mărirea lentilei B
beta este egal cu raportul dintre înălțime imagini și către înălțime obiectului. Putem obține rezultatul pentru mărirea lineară, beta care va fi egală cu 1,8 la puterea minus a doua metri. Împărțim la 1,8 metri. Astfel obținem un rezultat de 10 la puterea minus 2, sau este 1/100. Deci imaginea obținută este de 100 de ori mai mică decât dimensiunile obiectului. De asemenea, mărirea lineară a lentilei este egală cu raportul dintre distanța imaginii lentilă către distanța obiectului lentilă, din care exprimăm distanța dintre imagine și lentilă, fiind egală cu produsul dintre beta și P. Deci P va fi egal cu beta 1/100, sau 10 la minus 2, dimulțit cu 5 metri. Deci obținem un rezultat de 0,05 metri, sau 5 cm. Cunoscând distanța imagine lentilă, putem determina distanța focală, aplicând formula pentru distanța focală, formula lentilei. În cazul lentilei convergente, este vorba de un focal real, deci plus 1 cu F, este egal cu 1 pe distanța obiect-lentilă și plus, doar ce imaginea este reală, 1 pe distanța imaginii lentilă. Substituim valorile numerice. 1 pe F este egal cu 1 pe 5 metri, plus 1 pe 0,3 și 0,5 metri. Numitorul comun este 5, iar la numărător obținem 101. Inversând, obținem că distanța focală este egală cu 5 metri, împărțim la 101. Obținem un rezultat egal cu 0,495 metri, sau 4,95 cm. Deci, obiectul fiind destul de departe în comparație cu distanța focală a lentilei, distanța dintre imagine și lentilă este aproximativ egală cu distanța focală. Convergența lentilei vom determina din formula convergenței plus minus 1 cu P, deoarece este vorba despre un focal real. Formula va fi C egală cu 1 cu F. Substituim valorile numerice, C va fi egal cu 0,495 metri. Calculând, obținem rezultatul de 20,2 dioptrii. Astfel am primit răspunsurile la problema dată, în care trebuia să determinăm mărirea lineară, distanța focală și convergența lentilei unui aparat fotografic. Reamintim, aparatul fotografic este un instrument optic, iar imaginea obținută este micșorată, răsturnată reală. Astfel, mărirea lineară a acestui aparat fotografic este 1/100, de o imagine 100 de ori mai mică, distanța focală aproximativ 5 cm, convergența 20,2 dioptrii. În a treia problemă este vorba despre o lupă. La ce distanță de la centrul unei lupe cu distanța focală de 5 cm trebuie așezat un obiect pentru ca el să fie mărit de 5 ori? Reamintim, aplicând laboratorul virtual, că în cazul lupei, obiectul este plasat între focar și centrul optic al lentilei. Astfel, imaginea obținută este o imagine mărită, dreaptă și virtuală. În datele probleme vom nota distanța focală F egal cu 5 cm și mărirea lentilei este egală cu 5. Îți cere să determinăm distanța de la obiect până la lentilă. Deoarece este vorba despre o lentilă convergentă în fața termenului 1 pe F va fi plus, este vorba de focare real. 1 pe D și deja minus 1 pe distanță imaginii lentilă,
Doar ce imaginea formată este o imagine virtuală. Din formula măririi lentilei beta egal cu fe pe d, exprimăm fe, expresia numărul 2, substituim 2 în 1 și obținem. Obținem o expresie în care este o singură cunoscută, distanța dintre obiect și lentilă. Numitorul comun este beta d. La numărător vom obține beta minus 1. În final, pentru distanța obiect-lentilă, obținem următoarea expresie. Beta minus 1 înmulțim cu P și împărțim la beta. Substituim valorile numerice. D va fi egal cu 5 minus 1. Înmulțim cu 5 cm distanța totală și împărțim la 5. 5 minus 1, 4. 4 împărțim la 5, 0. 0 pe 5, obținem 4 cm. Distanța dintre obiect și lentilă este egală cu 4 cm. Distanța focală este 5 cm. În următoarea problemă, este vorba despre o lunetă. Întrebarea, la ce distanță una de alta trebuie așezate două lentile cu distanțe focale de 80 și 2 cm pentru a construi o lunetă astronomică? În datele problemei vom nota pe 1 egal cu 80 cm și pe 2 egal cu 2 cm. Când se cere distanța dintre obiectiv și ocular. La lecția precedentă am discutat despre luneta lui Kepler, o lunetă formată din două lentile convergente. Observăm cu dumneavoastră că obiectivul și ocularul sunt plasate la o astfel de distanță, încât distanța maximă dintre ele este egală cu suma distanțelor focale F1 și F2. Deci, lentilele pot fi apropiate, astfel schimbând poziția imaginii și dimensiunii ei, în final obținând o imagine răsturnată, mărită virtuală. Obiectivul și ocularul trebuie să fie plasate la o distanță, mai mică sau egală, cu suma distanțelor focale. Așa, distanța maximă dintre aceste două lentile este suma acestor două distanțe focale și este egală cu 82 de centimetri. Deci 80 centimetri plus 2 centimetri. Vă reamintesc că laboratorul virtual VASCAP vă oferă posibilitatea să exersați și să studiați construcția telescopului Galilei, cât și a telescopului newtonian. Astăzi, la lecții de legi, am rezolvat probleme la tema instrumente optice. Am discutat despre lunetă, lupă, aparat fotografic, aparat de proiecție. Vă mulțumesc pentru atenție. Toate bine!